Și uite, așa începe o nouă zi. Momentan suntem tot în Germania. Suntem cazați aici, la un apartament. O să vi-l arăt astăzi mai pe seară. Ăsta e un sat sau ceva de genul ăsta. Astăzi o să fie o zi destul de liniștită, zic eu, sper eu. O să fie mai mult de plimbare, pentru că o să vizităm în primul și în primul rând Liechtenstein cu a sa capitală Vaduz sau Vaduz și orașul Lindau de aici din Germania, oraș care se află pe malurile unui lac pe unde curge, bineînțeles, și Rinul. Chiar dacă nu avem niște obiective turistice mega arhi-cunoscute de vizitat, sunt convins că vor fi lucruri faine de văzut și de făcut. Ne vedem un pic mai încolo. Orașul Lindau, în care tocmai am ajuns, este un oraș în sud-estul Germaniei și este situat pe lacul Constanz, lac prin care se scurge și Rinul. Este situat în regiunea Bavariei și este și capitala regiunii Lindau. Mai este situat și foarte aproape de granițele cu Elveția, Liechtenstein și Austria. La ora actuală, centrul vechi, centrul istoric, se află pe o insulă pe care ne aflăm și noi acum, o insulă care are în jur de 1 kilometru pătrat. Prima testare a orașului este din anul 882 și a fost făcută de către un călugăr. Orașul s-a dezvoltat ca un punct economic foarte important pentru că se afla pe ruta de comerț dintre Nuremberg și Italia. Și ziceam că se află pe malul lacului Constanz, lac prin care se scurge și Rinul. Undeva în partea stângă acolo, Rinul intră prin lac și în partea dreaptă acesta își continuă mai departe drumul. La ora actuală, orașul are o rată de șomaj foarte scăzută și se bazează foarte mult în continuare pe partea de comerț, dar și pe partea turistică. În spatele meu se poate vedea faimoasa poartă de intrare în portul orașului, poartă care este păzită de un far și de acea statuie cu leul. Și 5 de minute mai târziu și am ajuns în Liechtenstein. Am plecat din Lindau, din Germania, am trecut prin Austria, după care am mers prin Elveția pe autostradă pentru a ajunge în partea de sud-vest a Liechtensteinului, la un castel care se cheamă Burg Gothenburg. Dacă nu mă înșel, burg înseamnă castel pe nemțește. Este un castel construit în anii 1200
după care a intrat, bineînțeles, în paragină și a fost reconstruit în anii 1900. Castelul Gothenburg apare menționat pentru prima dată în analele istoriei în anul 1263. El este construit pe o stâncă de aproximativ 60 de metri înălțime în câmpia Rinului. De-a lungul timpului aici s-au găsit diverse artefacte și așezământe datând încă din perioada romană. La ora actuală, el se află în custodia statului Liechtenstein. Am ajuns în Vaduz, capitala Liechtensteinului, care este un principat. Este de fapt un microstat între Austria și Elveția. Are undeva la aproximativ 40.000 de locuitori și aproximativ 160 de kilometri pătrați ca și suprafață. Ce este interesant este că este cel mai mic stat din lume care are graniță cu două țări vecine. Want to sing it note for note, don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double, don't worry, be happy, don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ultima oprire pe ziua de astăzi o facem în localitatea Feldrich din Austria. O să vizităm un parc cu animale. Ce-i mișto este că parcul este gratuit, nu plătești bilet de intrare și inclusiv parcarea este gratuită. Și din câte mai știu, au și un mic restaurant unde servesc mâncare gen șnițele, cartofi prăjiți și așa mai departe. Să sperăm că totuși sunt deschise sau este deschis restaurantul ăsta și acum în timpul săptămânii, pentru că azi este joi. Avem noroc și am prins deschis chioșcul, restaurantul. Am dat 57 de euro pe 3 șnițele cu cartofi prăjiți și 3 beri, ceea ce pentru Austria mi se pare un preț extraordinar de mic și în plus hai să nu uităm unde suntem, adică ai o mini grădină zoologică cu intrarea gratuită.
worry, be happy. Rămăsesem dator cu cazarea din Germania, să vi-o arăt. Noi suntem cazați în apartamentele astea din casa asta. Sunt, cred că, 4 apartamente în total. Parcarea este aici jos, putem să lăsăm mașina. Și hai să fac repede și turul casei. Am plătit 160 de euro pentru 2 nopți de cazare, adică 80 de euro pe noapte pentru 3 persoane. Este un apartament, o să vedeți imediat, cu 2 camere. Avem holul, un hol destul de mare. Avem baia. În păcate nu am avut mașină de spălat, dar o să avem la următoarea cazare. Avem un dormitor. Da. Aici asta Horia. Destul de mic dormitorul, dar pat dublu, na, ajunge. După care avem al doilea dormitor. E mai mare dormitorul ăsta. Dormitor care dă și pe balcon. Un balcon destul de mare. Se continuă inclusiv aici. Avem living-ul cu bucătăria. Masa unde mâncăm. Și bineînțeles același balcon. Ce e foarte mișto, doar că din păcate nu se vede acum pentru că e în oraș și plouă, este peisajul. Adică, pe lângă toate dealurile astea care se văd acum în față, în partea aia acolo, aproape că se zăresc, nu știu dacă se vede exact pe cameră, se văd Alpii. Și sunt efectiv magnifici, mai ales că la ora actuală încă au zăpadă pe ei. Și este o trecere așa de la gri cu alb către verde, către diferite nuanțe de verde, adică verde închis, verde deschis, cum se poate vedea și pe deal acolo. Peisajul într-adevăr era păcat că nu l-am prins pe cameră. Da, cam asta, cam atâta cu cazarea. Până data viitoare, numai bine!